azi vă invităm la grătar. Ce că ia foc. Să ptișem cu un pic de apă. Așa trebuie să vede, poftă, poftă. Uai, ia uite-și. Uai de mine. Bunită, nu? Așa. Da, bună-i. Ai de mine. Ai de mine cum trăim în aici în Portugalia. Ia uite. Trai ca în Portugalia n-ai niciunde. Lucruri ce câștigi într-o săptămână, dai într-o oră, pe mâncare, gratare. E bun așa. Asta e faci și la vară e cald. Așa e?